Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca Solar Smash, un joc în care trebuie să distrugem planeta, să distrugem Marte, să distrugem tot universul. Și da, nu uitați să dați și voi acolo un mare like, subscribe și haideți să începem cu videoclipul. Play. Play în Smash, hai să vedem. Avem aici planeta. Uitați, aici este America, Mexic, Canada, este și aici. Ia uitați, avem nuclear missiles. Hai să vedem. Dăm cu ele. Mamă, bombardăm America. Bă, rip America. Dă-i și în Mexic, dă-i și în Mexic. Ioi, mamă, rip Mexic și America. Haideți să mai vedem. Mining drill. Ok, hai să nu mai... Uitați luna. Ok. Sorinel pe cer. E și Sorinel pe cer. Uitați, aici la noi în România vine soarele. Urmează să vină soarele. Și aici noi am bombardat aici în America. Ioi, tehnologia. Hai să dăm cu... Bă... Uitați-vă, vine spre pământ. Bă! Mamă, rip! Bă, găurește pământul! A găurit pământul. A ieșit pe partea cealaltă. Au făcut gaură în pământ. Haideți să dăm și acum... Acum dăm în Turcia cu nucleare. Dă-i în Turcia. Mamă, rip Turcia. Haideți să dăm și în România. România, dăm în România. Bă! Bombardăm Europa, rip Europa în comentarii. Bă, rip Europa. Haideți să dăm și în Rusia. Bă, unde e Rusia? Nu e Rusia. Da, uite aici Asia. Bombardăm Asia, rip Asia, bombardăm Asia. Mamă, un miliard de oameni au murit deja. Rip Asia, dăm și în India puțin, să nu fie păcat, că nu bombardăm și indienii. Mamă, dă-i, spargem tot pământul. Ok, aici sunt 1000 de nucleare. Rip Rusia în comentarii. Missile Station. Hai să vedem ce să dăm aici. Hai să mai dăm. Să mai luăm 1000 de astea. Mamă, rip pământ. Mamă, câta găurica fac. Mamă, câta găurile fac ăștia. O să treacă prin pământ? Hai să vedem dacă trec prin pământ. Dar mai dăm și pe aici. Cum ar fi să se întâlnească? Hai să vă întâlniți, da? Bă! Hai să vedem ăștia dacă încă fac găuri aici. Haideți să vedem. Mamă, rip pământ în momentul de față. Mining drill. Hai să dăm și în Africa, că în Africa n-am dat deloc. Bine, nici chiar deloc, am dat și în Africa, dar n-am dat deloc mult. Am făcut 2 găuri în Africa. Bro, ce se întâmplă? Hai să vedem ce pățește Africa aici. Dăm în Africa, Mamă, sunt rachetoase. Hai să urmărim și noi o din asta. Oare o să iasă pe partea cealaltă? Cred că o să iasă pe undeva. Nu știu. Ia să vedem. Mai există Europa? Bă, Europa nu prea mai există. Mamă, pământul e mort. Și încă mai există oameni. Hai să dăm și aici, să mai bombardăm, bombardați. Scopul nostru în acest videoclip este să facem să nu mai existe niciun om pe pământ. Hai să mai dăm un pic în Europa, unde stau eu, pentru că poate nu cred că... Bă, acolo dau fix în... Bă!
Bă, acum sunt pe racheta care trece prin pământ. Sunt prin pământ. Ajutor. Ok. Haideți să vedem ce fac aici. Eu sunt pe rachetă, I don't know where. Dăm și pe aici, bombardăm tot pământul, că suntem boși. Bombardăm tot pământul, bombardăm tot pământul, bombardăm tot pământul, tot pământul. Hai să dăm și cu ăsta. Mamă, bombe! Bombe mici, dar puternice. Mamă, bombe mici! Dăm cu bombe mici. Mamă, câte mici. Bro, eu, unde se duc astea? Ies din pământ. Mă, ce? Mai e cineva blocat pe acolo? Bă, nu mai e nimeni. Dai, cu bombardăm tot pământul. Mamă, sunt mai mulți oameni morți decât în vie acolo, în stânga. Mamă, bombardăm pământul, pământ. Bă, African aproape nu e bombardată deloc. Sau ce e asta? Asta cred că este... Asta cred că e America de Sud, cred că e asta. Cred că asta e America de Sud sau Africa, nu știu sigur. Bă, acum nu mai putem să vedem dacă e Europa. Bă, ce mai înțelegi din pământul ăsta super tare? Mai sunt doar 930 de milioane de oameni, aproape ne îndeplinim scopul, Gata. Dăm și pe aici, că aici n-a murit niciun om. Aici încă mai e viață. Bombardăm pământul și eu sunt în spațiu, bă, nu prea mai am aer. Bă, uite, la mine, eu văd extraterestri, frate. Bă, eu văd extraterestri. Mamă, cât de puțini oameni mai sunt pe pământ. Eu nu înțeleg unde mai sunt. Uite, pe aici mai sunt oameni. Bombardăm, să nu mai fie om pe pământ. Bombardăm. Păi și pe unde o să mai bombardăm? Pe aici. Trebuie să fie tot pământul mort. Energy bash, ia să vedem. Acum clar o să moară toți oamenii. Mântenii, cum se spune. Hai să dăm și pe aici. Mamă, ce sunt? Mai sunt doar 7 milioane de oameni. Gata, bă, nu mai e niciun om. Am îndeplinit scopul. Hai să-l resetăm înapoi. Reset player. Gata, bă, băieți, acum am resetat ăsta. Haideți să-i dăm din nou. America, RIP America. RIP America. Mamă, RIP pământul. RIP pământul. Acum trebuie să facem speedrun. Speedrun, să omorâm pământul speedrun. Deci, partea asta de pământ e moartă, nu mai există. Gata, bă, mort pământul, a murit pământul. A murit pământul. Înnoată pământul. Înnoată pământul. Și încă mai există oameni care sunt în viață. Nu cred că are cum. Haideți acum să-i dăm și pe aici. Hai să-i mai dăm. Gata. O să fie RIP pământul. Înnoată cheluțul. Bă, înnoată pământul. Înnoată pământul. Gata, o să fie RIP pământul. Cum se vede. RIP pământul. RIP pământul. RIP pământul. RIP pământul. Mai sunt doar 1 miliard de oameni. RIP pământul. Speedrun pentru a distruge pământul. Mam, mai este doar această parte. Haideți să o distrugem și pe aceasta. Pentru că
Pentru că suntem șmecheri, da? Să distrugem și această parte, pentru că suntem șmecheri. Gata, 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 gata. Tân, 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 tân. Tân, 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 tân. Mai există doar 6. Ok, pe aici cred că sunt acei oameni, așa că bombardăm, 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 bombardăm. Mamă, o să fie rip pământ. Oamenii care au rămas aici sunt super norocoși. Dar, hei, stai puțin, dacă și tu ești prin aceștia 500 de milioane de oameni, scrie în comentarii. Da, eu am supraviețuit. Și eu o să-ți dau o inimioară. Haideți să vedem. Gata, ok. O inimioară la comentariu. Haideți să mai dăm. Hai să vedem pe unde n-am mai dat. Uite, pe aici n-am mai dat. Gata. Cred că o să fie rip. Hai să vedem pe unde nu mai am dat. Nu am dat. Pe aici n-am dat. Deci nu mai recunosc pământul. Zici că e Marte. Chiar zici că e Marte pământul. Nu pământ. Marte. Sau Jupiter. Sau chiar Jupiter. Hai să vedem. Unde mai sunt oameni? Nu înțeleg. Hai să dăm cu luna. Atacăm cu luna. Cu luna. Bă, dai cu luna. Mamă, uitați-vă, vine luna. Vin lunile. O să fie rip de tot pământul. Rip de tot. Bă, încă mai supraviețuiesc oameni. Știi ceva? M-am enervat rău. Dacă tu încă ai rămas aici, dă like și subscribe, clopoțel, și scrie în comentarii eu am rămas încă în viață. Dă-i! Mamă, dă-i. Gata, nu mai există nimeni. Dar, hei, tu unde ai plecat? Pe lună? Tu unde ești, bro? De încă nu te-am omorât pe tine și tu încă te uiți la acest video. Dacă tu ești pe lună, dă un mare like și subscribe. Ok, hai să vedem. Mamă, nu, în curând, gata. Hai să luăm mingea asta. Cum putem să luăm? Haideți să vedem. Haideți și da. Cam aici se încheie videoclipul. Nu uitați de un mare like, subscribe, iar noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!